Bine v-am regăsit la o nouă emisiune sub umbrela evenimentului istoric, emisiune dedicată limbii daco-românilor, partea a doua, împreună cu distinsul profesor Sorin Paliga, autorul unui dicționar care probabil va marca mult lumea științifică românească, lumea științifică și academică românească, dicționarul etimologic al limbii române. Un dicționar care are menirea, muncit 40 de ani, 4 decenii, care are menirea de a sincroniza și de a face corecțiile de rigoare a provenienței multora dintre cuvintele de bază a limbii române. Continuăm, domnul profesor, de acolo de unde rămăsese, mai exact după așa zisa retragere aureliană și importanța tacelor liberi, a carpilor, a costobocilor în revenirea limbii dacilor pe teritoriile ocupate. Vorbeam despre această perioadă de ușoară instabilitate și politică și economică în care orașele de pe teritoriul Daciei, orașele romane de pe teritoriul Daciei au fost în mare parte abandonate, populația revenind la caracterul rural pe care îl avea, de influențele exercitate în continuare de Imperiul Roman de la sud de Dunăre de data aceasta, numai că dinspre nord apare de data aceasta un nou, o nouă forță, cea a slavilor. Haideți să ne referim la perioada respectivă și să nu uităm deloc influențele și puternica influență exercitată de dacii liberi, de carpi și de costoboci. Putem vorbi la un moment dat despre proto-română și citesc din carte, dintr-un studiu al dumneavoastră, în care spuneți că proto-româna și-a dobândit caracterul specific până cel târziu în secolul al VIII-lea. Deci până în secolul al VIII-lea noi putem vorbi despre o populație dacică? Evident, păstrând marjele de rigoare, pentru că nu există un moment H în care deodată se schimbă absolut, denumirea. Absolut, sigur. La afirmația noastră aș face, la prima parte a afirmației, aș face o corecție. Vă rog. Legată de viața urbană în Dacia. A existat și unii chiar, să zicem, specialiști, cum ar fi Ion Irusu, că nu s-ar fi păstrat toponime vechi preromane în România. Nu e adevărat. Eu am arătat în acest dicționar că foarte toponime în sensul de nume de localități. Când spuneți preromane, spuneți dacice. Dacice, da. Nume de localități, dar mai ales râuri. Sunt multe râuri importante și secundare din România. Sunt de origine tracodacă și discuția poate să fie lungă numai pe această temă. Viața urbană, eu nu cred că a fost o abandonare totală a vieții urbane, dovadă că avem chiar cuvântul oraș, de care vorbeam în cealaltă emisiune, și avem alte nume de localități, dar să zicem că asta ar fi o temă de discuție poate separată. Problema perioadei migrațiilor, da, să zicem, între secolul, aproximativ secolul IV și secolul IX, unii zic secolul IX, alții zic secolul X. O perioadă de circa 5-6 secole. E mult. Dintre aceste populații migratoare, două mi se par importante pentru, să spunem, pentru demersul etimologic. Într-o mai mică măsură, primii ar fi goții, și cronologic, da, goții, deci populațiile germanice care se răspândesc la un moment dat peste tot în Imperiu, în Europa, de fapt, peste tot în Imperiu, și, evident, slavii. Problema slavilor a fost, încă din secolul al XIX-lea, o problemă foarte politizată, pe care au politizat-o chiar ei, creatorii conceptului de slavi. Aici intră în istorie doi slovaci. Deci, o secundă, a spus înainte un cuvânt, da, care va revolta foarte mult din stereotipurile universitare românești. Slavii ce au fost? Este o denumire aici, improprie? Este? Nu este o denumire improprie. Aici, așa cum bine ați menționat și dumneavoastră și
vreau să fac o precizare. Eu am publicat în anul trecut, în 2023, o carte scrisă împreună cu Florin Curta, pe care, în paranteză, nu-l cunosc personal. Da? Deci ne-am cunoscut prin corespondență. De ce am simțit nevoia să fac încă o lucrare interdisciplinară? În 2009 am publicat alta, cu traducătorul lui Florin Curta în limba română, Eugen Silviu Teodor. Dialogul interdisciplinar, arheologie, istorie pe de o parte și lingvistică pe de altă parte, este foarte important. Pentru că cele două discipline, sau trei, dacă socotim că arheologia și istoria sunt discipline separate, folosesc materiale complet diferite. Arheologia folosește artefacte, da? Sau schelete. Da. Lingvistica folosește cuvinte. E foarte greu să le îmbini și de aici concluzia care poate să o tragă arheologul, analizând numai date de arheologie, poate să fie diferită de concluzia lingvistului. El ar trebui să interfereze undeva sau să se completeze undeva. Și cred că am reușit. Cu Florin Curta fac o completare, am susținut o comunicare și la simpozionul de la Ploiești din toamna lui 2023. Este o comunicare, textul este destul de lung, vreo 40 ceva de pagini, care poate să fie la o adică și primul capitol dintr-o lucrare. O să vedem. De ce am simțit nevoia? Florin Curta, în ultimii 20 de ani, a stârnit multe discuții între slaviști, privind ipoteza sa referitoare la slavi. El susține pe scurt că slavii sunt o invenție bizantină. Prin cuvântul invenție nu trebuie înțeles faptul că ei inventează un popor. Și că a fost o denumire dată înapoi în exact, timp. Exact. Că a fost o denumire dată și această denumire are o explicație. Era o perioadă foarte agitată. Bizantinii au început să cunoască valuri după valuri de migranți, de popoare migratoare, de războaie. Și acest nou grup nu avea un nume. Și ei au numit sclavenoi. Ideea că acest grup era unitar, era un grup pur, nu rezistă unei analize serioase. De ce? Pentru că, în general, în istoria lumii, nu există popoare pure. Corect. Nu e, așa ceva este o abstracție. Cu atât mai mult în această perioadă a migrațiilor, în care veneau, se amestecau, se aliau, ideea unui popor pur este puțin probabilă. Deci, în urmare, la slavi ce găsim? La cei sclavini ce găsim? După părerea mea, pe analiză lingvistică de această analiză dată, lingvistică. Și o analiză care, cum să spun, rimează cu ce spune Florin Curta. Nu în sensul că sunt absolut de acord cu el întotdeauna sau el este de acord cu... Când ești de acord perfect, înseamnă că e o problemă. Da, e o problemă. Așa este. Este un grup de sinteză și asta se vede pe analiză lingvistică. Dacă estimările mele sunt corecte, circa 75% din lexicul, așa zis, slav vechi sau protoslav, este comun cu zona baltică, deci este baltoslav. Restul de 25% înseamnă elemente iranice, norpontice, dar și elemente tracodace, despre care am vorbit în acele pseudoslavisme, exact. despre care vorbeam. Și mai sunt câteva elemente comune cu limbile ugrofinice, de exemplu slovo, cuvânt, în limbile slave, și so, plural, sovoc, în maghiară. Greu de spus cine a preluat. La influența, da. Dar, în orice caz, cuvântul slovo este și maghiara, sunt izolate pe zona asta, adică par, cele două areale nu par a interfera cu altele. Acestea fiind spuse, slavii par mai degrabă un popor format din acest barbaricum. Să fiu clar, cuvântul barbaricum este un cuvânt folosit mult în literatura de specialitate și înseamnă grupuri etnice de dincolo de imperiu. Fiind dincolo nici de cum că erau barbari. Nu în sensul acesta. Sărbatici și așa mai departe. Da, că vin de dincolo de imperiu.
fiind o definiție raportată la un imperiu, sigur că este variabilă în timp. Acest barbaricum din secolele 5-6 e altul decât barbaricum din secolul 1 sau din secolul 1 înaintea erei noastre. Ei se dovedesc un grup în care probabil intrau elemente baltoslave, elemente iranice, elemente tracice. Și aici cred că și situația limbii albaneze cu discuțiile aferente, că sunt traci, că sunt iliri, că sunt tracoiliri, că sunt supraviețuire, este un exemplu foarte clar că în acest, să zicem, în aceste grupuri sclavenice, nu slave, sclavenice, era un amalgam etnic încă necoagulat. Ceea ce este normal. Nici românii nu erau formați. Evident. Nici francezii nu erau formați. Să ne înțelegem. Așa era perioada în întreaga lume. Că se pune întrebarea, când s-au format românii? Dar când s-au format francezii? Dar când s-au format italienii? Se acceptă convențional că spre sfârșitul perioadei migrațiilor se încheie și, cum să spun, formarea noilor grupuri etnolingvistice sau etnoculturale din Europa. Cam prin secolul 90 se formează și francezii, tot cam atunci se formează și italienii, oricum nu înainte. Nu mult înainte. Pentru că, știți, formarea unui popor nu are o dată fixă. Popoarele se formează tot timpul, nu există frontieră. Începând de azi, e alt popor? Nu. Și avem exemple care le putem analiza în epoca noastră. Uitați-vă ce s-a întâmplat după dezmembrarea fostei Iugoslavii. Foarte rapid, foarte rapid, în afară de separarea grupurilor etnice care, să spunem, aveau o anumită istorie, nu sârbii, croații, slovenii, da, a apărut poporul kosovar. Cuvânt care nu exista acum 20-30 de ani. E un popor nou. E un popor nou. Și care își caută elemente identitare. Și care își caută. Dacă informațiile mele sunt corecte, ei nu vor să se unească cu Albania și se pare că încearcă să-și caute, cum să spun, să-și formeze o limbă literară aparte, nu bazată pe limba albaneză. O să vedem. Așa. Da? Haideți să revenim la slav și la imperiu. Să revenim la slav. Sclaveni. Da. Deci, asta crede și eu și asta crede și Florin Curta. Eu am, cum vreo 30 de ani, am lansat într-un studiu apărut în Slovenia, în loc de formula încă vie în literatura de specialitate, dar de slavă comună, eu am lansat formula în engleză, pre-expansion slavic, slava pre-expansiune, abreviat PES, pre-expansion slavic. Ce înseamnă slavă pre-expansiune? Cred că e mai apropiată de adevăr. Eu cred că e mai aproape de adevăr decât să presupunem că a fost așa o slavă comună, așa o limbă ideală, curată. În general, cuvântul acest, limbă comună, germanică comună, romanică, română comună. Așa. Eu nu cred că a existat așa ceva vreodată. Pentru că, nu, engleza americană nu provine dintr-o engleză comună. Sau engleză logic, logic. Din contra, e foarte interesant că zona de origine, Marea Britanie și Irlanda, sunt zone mult mai diferențiate dialectal decât sunt rezultatele expansiunii coloniale. De ce? Așa. Pentru că în clipa când administrezi un teritoriu, simți nevoia să ai o limbă comună, unitară. Nu poți să ai dialecte. Asta se vede și pe limba rusă. Limba rusă nu are foarte multe dialecte. Neinteligibile. Ce vreau să vă întreb? La venirea, la acea pre-expansiune a sclavenilor, ce limbă se găsea aici pe teritoriul dacilor liberi sau a dacilor care fuseseră abandonați, părăsiți de către Imperiul Roman? Aceeași limbă a geților despre care am vorbit în episodul 1. Cred că deci lăsându-i la o parte pe migratori care se succed la goții, nu erau germani. Și care nu veneau într-o populație atât de mare. Eu cred că aceste grupuri sclavenice au găsit aici două, cum să spun, areale culturale, lingvistice destul de clar conturate. În primul rând, populația romanizată și erau acei
Ce clasă socială era populația romanizată? Era o clasă socială încă neromanizată. Din vârf? Adică au rămas mai departe cu mentalitatea că romanii, cei care vorbeau limba romană sau o limbă romanică, erau conducătorii și cei care vorbeau limba veche, eu cred că populația de rând? Eu cred că da. Eu cred că exista conștiința faptului că populația romanizată era o populație superioară din punct de vedere social, cultural. Aici nu vreau să intrăm în discuții de tip fascist, de rase superioare, dar cred că așa a supraviețuit această conștiință a Imperiului. Dovadă, despre asta era vorba, da? Despre cum a supraviețuit. Eu în acea comunicare de la Ploiești împreună cu Florin Curta, deci contribuția mea a fost să arăt pe un tabel termenii referitori la organizarea socială. Și să zic că tabelele astea sunt foarte interesante. De exemplu, avem influență, cum să spun, elemente latine clare. Avem rege și împărat. Și mai avem pe acest cuvânt foarte frumos, boier, care nu este cuvânt turcic, altar. Aici cu cuvântul boier m-ați provocat. Da. Haideți să mergem mai departe. Revin asupra lui. Avem elementele de substrat stăpân-jupân, despre care am mai vorbit în emisiunea cealaltă, și avem elementele slave, cneaz-voievod. De stratificarea lingvistică este foarte frumoasă. Pe toate vorbeați le avem. Despre Barbaricum. În acea zonă Barbaricum, de la marginea Imperiului. Fostului Imperiu Roman, nu erau și carpi și costoboși? Ba da, erau și ei. Și ei făceau parte din Barbaricum. Și ei făceau parte tot din Barbaricum. Da, așa este. Dacii liberi înțelegeau limba sclavenilor? Sau sclavenii înțelegeau limba dacilor liberi? Greu de spus. Probabil că unii da, probabil că unii nu. Și mai probabil... cum să spun, contribuția acestor grupuri neromanizate de carpi și sau de costoboci, probabil că unii și-au păstrat identitatea mai mult timp, alții au contribuit la acest creuzet sclavenic. Mie așa îmi reiese pe analiză lingvistică. Am și câteva studii care sunt mai, cum să spun, cu destinația mai, da, pentru lumea. Cum a existat din punct de vedere lingvistic această perioadă de așa zise migrații? A existat o conlocuire, o coabitare, o colaborare? Cred că există, da. Părerea mea este că există și coabitare, există și conflicte. Pentru că este o perioadă tipic conflictuală. Deci este o perioadă de cuceriri, de lupte. De lupte. Cum a fost practic toată istoria lumii. Era toată perioada respectivă. Dar această perioadă este, prin definiție, o perioadă conflictuală. Fiind o perioadă conflictuală, și asta de aceea vă anchetez eu pe dumneavoastră, fiind o perioadă conflictuală, în momentul în care ai conflicte și percepi ca celălalt personaj ca fiindu-ți adversar, nu-i accepti limba, nu-i accepti obiceiurile, chiar poți să zici că îl urăști. Aici ați zis cum s-a produs acea influență a limbii sclavenilor? Discuția este complicată aici. În clipa când romanii... Haideți să o luăm anterior. Așa. În clipa când romanii au cucerit Dacia, i-au cucerit pe daci, anterior și pe tracii de la sud de Dunăre. Nu ai putea crede că acești daci învinși, urându-i pe romani, nu, au fost învinși. Deci era un conflict. N-ar fi fost capabil să învețe latina, deoarece ei urau. Și totuși au învățat-o. Au lăsat și cuvinte din limba lor. Nu, vorbim despre civilizații total diferite. E adevărat. Și a Imperiului Roman e adevărat. A sclavenilor. După părerea mea, între secolele 5 și secolul 10, ca să le luăm convențional, perioada migrațiilor. Da. Sigur că în faza incipientă amalgamul sau diferența culturală era mare, era foarte mare între populația romanizată, pe de-o parte, și nou-veniții, da? Sau aceste grupuri din Barbaricum. Pe măsură ce trece timpul însă, aceste grupuri, fie nu sclavenii, adoptă elemente de civilizație romană, fie ceilalți
nu pierzând, nu, Imperiul treptat își pierde gloria de odinioară. Și importanța. Da, deci devin mai umili, devin mai puțin aroganți, devin mai influențabili. Mai influențabili și atunci se creează această asta o putem vedea ca tipologie umană și din istoria mai recentă, în care un grup, să zicem, economic dominant, da, ușor, ușor atrage după sine celelalte grupuri vecine, reușind să le ridice în fond Uniunea Europeană. Asta și este. Imaginați-vă că România de acum 30 de ani era într-o situație mult mai precară și mai proastă decât este România de astăzi. E de bine. Ce? Pentru că acest spațiu financiar, cultural, politic, cum vreți să-l numim, i-a săltat pe cei care acum te obligă la un moment dat. Cum? Da, te obligă pentru că trebuie să ții pasul. Bun, haideți să vedem. Influența sclavenilor. Deveniți slavi, redenumiți slavi. Cât de mare a fost asupra populațiilor daco române. Chiar putem vorbi despre proto-români în perioada respectivă. Aici, după părerea mea, trebuie să vedem puțin cum s-au mișcat grupurile etnice. În mod evident, acum să zicem, facem o proiecție înapoi, acum 1500 de ani. Acum 1500 de ani. Deci undeva pe la prin secolul 5-6 era noastră. Sigur că populația romanizată, peste tot într-o, era mult mai numeroasă decât este astăzi, cum să spun, comparativ, procentual. Pe măsură ce trece timpul, această romanitate slăbește. Da? Ea nu dispare. Avem și astăzi la sud de Dunăre insule românești, romanizate, care însă sunt mult mai slab reprezentate decât acum 1500 de ani. În schimb, expandează aceste grupuri slave. De ce? Să știți că în istorie este foarte greu să explici de ce. De pildă, eu le-am pus întrebare studenților mei în anii din urmă. Cum vă explicați faptul că la sud de Dunăre au învins slavii, da? Da. Iar la sud de slav limba greacă, iar româna a supraviețuit doar în câteva insule, sigur, mai numeroase, repet, la vremea respectivă, da? Acum. Dar a supraviețuit la nord de Dunăre. Ce i-a făcut? I-am prevenit, domnule, puteți spune orice prostie, deoarece nimeni nu știe. Nimeni nu știe, nu poate să dea un răspuns clar la această întrebare. De ce s-a întâmplat așa? Și cel mai posibil răspuns ar fi? Cel mai posibil răspuns este că la sud de Dunăre, creuzetul acesta cultural a fost mai complicat. Aveam pe de o parte limba greacă, de mare tradiție, nu? Cea mai mare veche limbă din zonă. Am avut populația romanizată, începem să avem pe slav și la un moment dat această romanitate pierde în fața tradiției grecești. Tradiția grecească de după secolul 5-6 nu mai era însă tradiția greacă din vremea lui Pericle, din vremea de gloria, nu, a Greciei antice. Și ca atare nu s-a impus nici limba greacă sau nu s-a reimpus, pe termen lung vorbesc. Da. Deși ea a fost readaptată în, da, nu a rezistat nici latina, în schimb s-a impus prin extindere graduală limba slavilor. De ce? Așa a fost istoria. Și printre răspunsurile mai mult sau mai puțin profesioniste sau mai puțin legate de știință, nu a fost și numărul populației băștinașe? Pentru că ăsta este un factor care și astăzi, da, elementul împiedică demografic, elementul demografic. Evident, împiedică o apariția unei influențe majore. Din informație, ca istoric, asta este unul dintre răspunsurile care ar putea să fie unul dintre răspunsurile apropiate de adevăr. E vorba de numărul populației, mai ales de încăpățânarea și de conservatorismul de care au dat dovadă de fiecare dată, da, populațiile daco-române. Revenim. Câte este un lucru, lasă-mă să, apropo, da, de elementul demografic, cert este un lucru. Sigur că elementul demografic este foarte important. Nu este întotdeauna foarte important, dar este. Nu putem ascunde faptul că românii astăzi, în ciuda faptului că proporțional
s-au restrâns la nord de Dunăre și la sud de Dunăre sunt doar o populație insulară. Insule, da. Sunt cel mai numeros popor din zonă. Practic, nu să socotim cu Republica Moldova, cu ce mai este, vreo 200 de milioane. Asta înseamnă mai mult decât bulgarii și sârbii și croații la un loc. La un loc. Deci elementul demografic este important. Sigur că asta te face să reziști. Deși în evul mediu românii au avut o situație precară. Pe măsură ce trecea timpul, situația lor a fost tot mai proastă, mai ales după secolul XIV. Respectiv, se leagă de expansiunea otomană și așa mai departe. Care a fost relația, din punct de vedere lingvistic, a băștinașilor cu sclavenii? A fost o relație de colaborare? De ce vă întreb? Vom ajunge puțin mai pe la sfârșitul emisiunii la primele forme de scrieri, sau dovedită pe teritoriul țărilor române și vom vedea că ea este chirilică, că e proto-română, că e mai mult influențată. Știm foarte bine că limba slavă, ca și limba greacă, ca și limba latină, au fost limbi sacre. Prin urmare, traducerile cărților sacre se făceau exclusiv în aceste trei limbi. Limba română, n-am să înțeleg niciodată de ce, n-a fost considerată limbă sacră. Aici discuția, da, e o discuție, e o întrebare complicată asta. Eu leg pe de o parte. Haideți să o luăm puțin sistematic. Care au fost influențele culturale cele mai importante în perioada postclasică? Cultic, creștinismul. Creștinismul se răspândește pas cu pas și avem și reflectă și dicționarul acest lucru. Acest fond creștin vechi, deci de tradiție, de origine latină. Avem cruce, a se închina și așa mai departe. Avem stratul slav mai nou, care nu este un slav, un strat slav sau grec ortodox de sușă directă. El vine prin intermediar, prin intermediar slav. La prima vedere pare, dom'le, dar n-are logică. Când încep să citești istorie și recent oarecum pregăteam niște studii inclusiv comunicarea de la Ploiești. M-a interesat foarte mult al doilea țarat bulgar, sau cum spunem noi, istoricii români, regatul Vlaho-Bulgar. Dacă citești cu atenție ce s-a întâmplat atunci, vei observa că între secolele 12, 11, 12 și 14, conducătorii, elita politică din, de la sud de Dunăre și din sudul României, da, mai ales în ceea ce se cheamă acest regat Vlaho-Bulgar, ei au oscilat. Ba cu Roma, ba cu Constantinopol. Erau indecis, da. Ba erau cu ortodoxia, suntem deja după Marea Schismă. Deci lucrurile se cam tranșaseră. Și atunci, chiar în timpul vieții unor, eu nu sunt istoric și nu țin minte toate amănuntele, în timpul vieții unui lider politic, era câțiva ani era cu Roma, după aia muta pe Constantinopol. Și sigur că asta, până la urmă, a învins cine? A învins ortodoxia dintr-un motiv foarte simplu. Dacă ne uităm pe hartă, vedem unde e Roma și vedem unde e Constantinopol. Da? De zona de sud-est a Balcanilor, da? Deci Bulgaria, Serbia de azi, într-un final ține de ortodoxie, partea de sud-vest, deci Croația, Slovenia și lumea centrală europeană ține de Roma. Deci asta este partea cultică, foarte importantă în contextul... Vă face o emisiune despre partea cultică, pentru că e important să vorbim și despre... Și atunci, partea asta cultică merge mână în mână cu elementul lingvistic. Atâta timp cât acest element cultic ne vine prin mediul bulgară, spunem, da? Da. Sigur că și limba este influențată și asta se vede, nu este întotdeauna totul foarte clar. Dar vedem că avem elemente de origine slavă, veche slavă, deci cultice, da? Așa. Și avem și elemente colocviale, da? Avem elemente, nu cum este la bulgar Crăciun, că l-am menționat, da? Astea sunt elemente de contact lingvistic, de contact lingvistic direct, nu mai sunt cultice.
Să revenim la câteva cuvinte, dar îmi permis să citesc tot din studiile da, dumneavoastră. Da. Am și subliniat, v-am spus că la mine asta e foarte obicei. Frumos. Da. Elementul autohton tracodac a supraviețuit până cel puțin în secolul al VI-lea. Da. Ceea ce este extraordinar. Urmele de civilizație dacogetică sunt atestate relativ bine până după secolul al VI-lea, dispărând complet abia în secolul al IX-lea. Da. Deci după vorbim de continuitate? Da, sigur. Este o temă care am abordat-o, e adevărat, nu foarte extins, și în comunicarea de la Ploiești cu Florin Curta, și el a fost de acord cu această afirmația mea și i-a adus chiar argumente. A găsit în descoperirile arheologice postclasice din această perioadă nume, trace ale unor personaje, probabil negustori, deci comercianți, persoane care se plimbă, da? Și care au și bani, nu comercianții. Găsisem, am întoi la Veliko Trnovo, la unul dintre morminte, acea rădăcină de bes. Dacă țineți mai... Da, sigur. Deci, da. Uite, secolul XI, indiscutabil. Haideți să revenim la un cuvânt care vă place tare mult și care, cum să vă spun eu, vi-l datorăm, boier. Ia, da. Pentru că eu am fost, da, perioade. După ce am trecut de faza bani jupând stăpân de care va determina să începeți. Mi-a atras atenția cuvântul boier. Și am fost foarte surprins de faptul că foarte mulți cercetători, fără să analizeze ce înseamnă boier și care este istoria cuvântului, l-au atribuit populațiilor turcice, da, orientale. Așa. Ori protobulgari, ori cumani, ori pecenegi, ba chiar au găsit o rădăcină, rădăcina Bai Boi, care înseamnă persoană de vază și care, pardon, aceeași rădăcină este invocată și pentru ban. Deci această rădăcină este bivalentă. Îl explică și pe ban, îl explică și pe boier. Eu cred că este o explicație greșită și care nu ține seama de faptul că boier în cele mai vechi atestări medievale are un sens cât se poate de clar. Proprietar de vite. Respectiv om înstărit, om bogat. Deci el este evident derivat de la bou, după cum oier este derivat de la oaie. Să înțelegem prin asta că bou este un cuvânt vechi românesc? Absolut, este din latină. Este din latină. Este din latină și există și tipologia de ce proprietarii de turme, respectiv oierii, și proprietarii de vite, respectiv boierii, sunt, cum să spun, elemente înstărite, deci cele care controlează societatea. Acest lucru se vede foarte bine despre cuvântul latin pecu pecus, nu, turmă, de unde pecuniar. Deci cei care aveau turme de vite sau de oi era și cei care controlau, cum să spun, activitatea economică în societățile tradiționale. Și evoluția cuvântului arată foarte clar. Deși multora le-ar putea părea o asemănare întâmplătoare, să zic că boier este cât se poate de rudă etimologică cu antroponimul francez boaie, nume de familie. O să-l întâlniți foarte frecvent, inclusiv diversi cercetători umaniști pe care îi cheamă Boaie. Charles Boaie vine în minte. Da? Deci nu este niciun cuvânt oriental. Este un clasa cuvânt... Clasa socială, da. Boier în țările române. Da. În pe teritoriile românești. Cred cum că a evoluat? Vreau să mai fac o prezentare. De ce cred că multora li s-a părut că ar fi un cuvânt străin? Cuvântul boier este răspândit, ajunge și în rusă, ajunge chiar până în zona baltică, la lituanieni. Și multora li s-a părut imposibil ca un cuvânt românesc să fie, cum să spun, transferat, să fie, cum să spun, să influențeze structura socială până departe în nord. Este o premisă total greșită. Și cumătră, comater, cumătră, este un cuvânt pe care l-au preluat toți slavii. Este un cuvânt latin, romanic. Deci, cum l-a preluat de aici, de la noi, e bine de spus. Din arealul ăsta, din arealul de la, populația romanizată cu care ei au intrat, respectiv de la proto-români, că n-aveau de unde să-l ia. Din altă parte. Da, eu și glumesc uneori. Doar nu l-au luat de la o populație extraterestră. Evident. Și nici din chineză, că n-aveau cum să-l ia. Deci l-au luat de aici.
Deci, ideea că termenii românești nu puteau fi preluați de slavi, aici e vorba de o structură de organizare socială. Cine a avut cea mai, cum să spun, cea mai veche structură de organizare socială din zonă? Păi romanii. Deci este și explicația de ce din latină acest cuvânt evoluează și este un cuvânt foarte persistent. Sigur, la ora actuală este un cuvânt învechit. Pentru că realitatea socială el este prezent permanent în și așa cum spuneam, deci pe sfera semantică șef conducător. Deci avem din latină împărat rege boier, avem din fondul autohton stăpân jupân și atenție, stopanin se află și este prezent și în bulgară, da? Uite cum am influențat. Ba chiar cu un sens foarte interesant, stopanski însemnează referitor la economie. Da, Stopanski Universitet, Universitatea de Științe Economice, ASEU, cum zicem noi, da. Da? Iar ruda sa jupân este și el un cuvânt istoric în română, și jupan, forma jupan, în mai toate limbile slave, cu o singură excepție, foarte interesant. În slovenă. În slovenă este cu un viu și înseamnă primarul unei localități. Am să vă rog să vă uitați în dicționarul acela pe care l-a scris dumneavoastră, să spunem spectatorilor noștri mult mai multe cuvinte de substrat pe care le găsim și acum. Și aș vrea pe urmă să vorbim despre ce simbol aveau boierii, stăpânii boilor, a turmelor de animale. Nu aveau cumva un cap de boul sau de bou? Eu am scris un studiu despre boier în 1989, care a apărut în 1990. Și am emis acolo ipoteza, la final, că de fapt acel cap de bou este de fapt cap de bou. De vită la vremea respectivă erau mult mai mari. De mult ce? Mai pentru că era simbolul lor. Eu am fost contrazis și Florin Curta mă contrazice. Nu are cum să fie bou, că este bour. De ce? În simbolistica heraldică de regulă sunt animale sălbatice, nu animale domestice. Da. E adevărat, dar nu întotdeauna. Dar turmele erau aproape semisălbatice, depinde cum le crește. Nu, dar nu întotdeauna. Și chiar am cercetat recent, chiar boul, deci animalul domestic, apare și în simbolistica de prin Scoția, de prin Marea Britanie. Eu, nefiind heraldist, nu mă aventurez în discuții care... Pot să vă garantez că în Moldova și în Basarabia, unde există și se păstrează un arhaism și e foarte interesant de cercetat, acela este un bour. Eu cred că, întrucât... Dacă așa este văzut de ei. Și așa este interpretat de ei și așa li se spune, este un bour. Dacă te uiți la poza unui bou, evident, și la poza unui bour, ei seamănă. Și mai ales la specia existentă în vremea respectivă. Sunt la fel. Deci, în clipa când îi stilizezi ca simbol heraldic, îi arată la fel. Deci eu pot să spun că e cap de bou sau cap de bour. Putem spune și cap de zimbru, putem spune că să cădem... Nu e totuși cap de zimbru. Ce e interesant este că ele se suprapun, dar în esență este același simbol care are de desubt foarte multe explicații și s-ar întâmpla, există posibilitatea ca toate să fie valabile. V-ați gândit la această alternativă? Da, se poate. Eu aici am lăsat portița deschisă heraldiștilor. Un simbol este cu atât mai important cu cât în substratul lui prinde mai multe... Convingerea mea este că stema Moldovei și acest simbol boieresc, capul de bour, este la cap de bou. Faptul că nouă ne place, convențional, să spunem că în heraldica medievală se preferă animalele sălbatice, ok, eu n-am nimic împotrivă dacă așa consideră că... Și astăzi se cresc turme semisălbatice, Dar repet, boul, deci animalul, vitele, da, domestice, ca simbol heraldic există, adevărat, nu sunt frecvente, nu sunt tipice, dar există și în heraldica occidentală. Recunoscute ca atare. Da. Mai trebuie făcut o precizare aici, apropo de boier. Structura politică medievală, economico-politică, socială medievală din țările române și din sud-estul european este foarte diferită de cea din Europa occidentală. Este și motivul pentru care și heraldica reflectă acest lucru.
Da? Structura administrativă, da, feudală. Da. Este și motivul pentru care noi nu avem, în terminologia românească, regi. Avem domnitori, avem domni, domnitori, dominus. Avem boieri. Nu avem lorzi, nu avem conți. Avem boieri. Pentru că asta era structura noastră. Și la urmă urmei, farmecul și este identitatea noastră. Exact. Asta este dovadă că lucrurile în această parte a Europei au evoluat similar, dar au evoluat și diferit. Trebuie mai mult impregnate de factorul local. De factorul local. Este și motivul pentru care eu am spus. Da, limba română este o limbă romanică, dar partea frumoasă este să vedem ce nu este romanic. Ce este specific? Da, e un număr foarte mare de cuvinte pe care... Uite, și boier. Haideți să revenim. O secundă. Da. Boier este un cuvânt latin, ultimamente. Dar cu câte diferență față de limbile occidentale de astăzi? Pentru că, repet, boaie, da, antroponimul francez, el acum 1000 de ani tot asta a însemnat. Proprietar de vite. Da. Și asta se vede pe dicționarul etimologic al limbii franceze. Să mai revenim asupra numărului de cuvinte, l-a spus și în primul episod, de substrat, numărul de cuvinte din latină cu influență latină și numărul de cuvinte din slavă. E foarte bine ca oamenii să înțeleagă. Și maghiare și otomane sunt, da. Și ele sunt mici. Să înțeleagă numărul acesta, să le intre bine în cap. Vă rog să repetați. Numărul de cuvinte. Eu am aici, deci, această carte, dacă o arăt așa în... Da, se vede. Această prima parte, care o vedeți, este așa numită parte introductivă. Da? Care în sine în studiu, da. Care inițial era văzut ca un volum, primul volum. Da? Dicționarul propriu zis este restul. Da? Și partea finală care e deci cam asta e dicționarul. Eu aici am undeva, sper să găsesc și vă pot și arăta, am o parte statistică. Am o parte statistică, haideți că mă găsesc la spuneți-ne dumneavoastră că e mult mai bine, da, așa. A spus-o și în primul pornind de la ce mi-a trimis Cătălin Frâncu, 1443 de elemente latine, etnec, etimologie necunoscută, care e o harababură, eu am aici, da, o analiză. Un haos acolo. Pentru că etnec, etimologie necunoscută în dex, include elemente autohtone, cuvinte pentru care sunt mai multe explicații, cuvinte chiar necunoscute, adică chiar nu știi de unde vin. Da. Eu am încercat să... După ce le-a stilizat dumneavoastră? Eu am încercat să desfelenesc asta, ca să lămurim totuși. Nu sunt chiar așa de multe etnic. Nu avem o istorie necunoscută. Da. Sunt multe necunoscute și tocmai din motivul pentru care, probabil, aceste necunoscute, deci cuvinte izolate, sigur, pot să fie create independente, probabil că multe sunt din substrat. De asta mă face să cred că, după părerea mea, structura limbii române este următoarea. Și acum eu am făcut trei scenarii. Dom'le, limba română de astăzi, limba română de acum 200 de ani și limba română de dinainte de acum 200 de ani, adică din perioada otomană. Dacă luăm limba română de astăzi, care începând cu secolul XIX a cunoscut o masivă influență neolatină, franceză mai ales, da, dar și italiană, ea nu se deosebește foarte mult de, să spunem, structura etimologică a limbii franceze. Dacă însă proiectăm o limbă română de la începutul secolului al XIX-lea, să spunem, așa, atunci situația se schimbă, pentru că nu avem acest masiv element neolatin. Import, avem ale 1440 de elemente latinești, care sunt vechi. Alea sunt și acum 100 de ani, și acum 500 de ani, tot alea sunt. Sigur, unele s-au învechit. Avem spre 1000 de elemente autohtone, dar să spunem că nu sunt 1000, sunt 800. Spuneți 1000. Hai să spunem 800. Eu am pus așa, formă, da. 800. Și niște elemente slave în care scoate elementele pseudoslave și spunem vreo 500, să zicem, plus maghiarisme, otomanisme. Și o să observăm că, într-adevăr, limba română are pe locul întâi elementele latine, pe locul 2 elementele de substrat, pe locul 3 elementele slave, după care maghiarisme otomane. Dacă ne
mișcăm mai înainte, sigur că o să avem multe elemente otomane turcești care au dispărut complet din limbă. Da? Pașă, peșcheș... Noi vorbim despre ce s-a cernut și ce a rămas în cer din urmă până la noi. Evident că ești influențat de războaie, de dominații, de stăpâniri, de conjuncturi istorico-politico. Această quasi dispariție a terminologiei politice otomane este prin reflex, prin comparație, un argument că în clipa când dispare presiunea politică, dispare și cuvântul atât timp cât structura aia politică e nefirească, nu se încadrează pe... Și o găsim recent în Basarabia, da, unde dispărând acea, da, ocupație sovietică, au revenit la cuvintele, sigur, atenție, vechi de dinainte de ocupație. Și așa le regăsim când, da, în tot farmecul, da, lor, chiar dacă nouă ni se pare arhaisme, le găsim, da, le găsim dar ele, ele fac parte din farmecul, din această limbă română din Basarabia. Foarte interesant de cercetat din punctul ăsta de vedere. Vreau să adaug un lucru. Această situație cu otomanismele din română, care practic au dispărut aproape integral, da? Cu ipotezele care spun că Ban sau Boier ar fi elemente cumane. Nu e adevărat că ei au avut la un moment dat o influență politică, dar era o influență tranzitorie, nu intrase în structura intima a limbii. În fine, discuția poate să fie mai lungă. Cumanii, scuzați cacofonia, e pe cât de neverosimilă, pe atât de nu-și găsește locul. Nu, părerea mea, s-ar putea să-i supăr pe unic. Astea sunt abordări snobe. Sunt snobisme. Snobisme, dar ieftine. După părerea mea, ieftine. Ieftine. Pentru că sunt făcute, asta se vede pe cei care le propun, fără studii aprofundate. Au fost cumani, au fost pecenegi. Ce vă dați așa? Există într-adevăr un curent antiromânesc care se manifestă și noi îl simțim foarte bine, nu intrăm în detalii. Haideți, tocmai ca să le mai dăm un motiv de discuție, să revenim la dinastiile de bază fondatoare a țărilor române, Valahia și Moldova. Mă refer aici la Mușatin și la Basarabia. Da, este o temă de discuție foarte interesantă cu numele de familie Mușat. După părerea mea, situația e foarte clară. El este atestat și ca în antroponimia tracă, Musatis, apare în multe, da? Și apare în lista lui Decev, nu, de elemente de limbă tracă. Și este rudă cu Mușețel. Și cu Mușat, care este adjectiv, înseamnă frumos. Și haideți să vă mai dau eu o completare. Îmi cer scuze că pentru noi e frumos să intru în sensul profesorul. Recent, tot citind, v-am spus, am un talent acela de a citi și de a înțelege ce citesc. Și de a nota, nu? Și mai și notez pentru că le uit și atunci le notez. Printre puținii, și ne referim aici la personalități inegalabile, vorbim de HD, vorbim și așa mai departe, vorbeau despre puținii zei pe care, divinități, pe care erau clar că erau geto-dacice sau chiar dacice mai exact. Și printre ele găsim pe Zamorțele și unul dintre ei, unul dintre acestea, erau vreo trei personalități mari, era Musaios. Da, da, da. Noi, că vorbeam de Mușatin și de rădăcina cuvântului, noi avem în S-ar munții putea Buzăului, să fie altă rădăcină, acolo poate cu mușu, mușu, mușile, muscurii. Noi avem în munții Buzăului râul Buzău, unde eu am făcut și continui să fac cercetările și studiile. Și ăsta e elementul autocton Buzău. Cum se chema Buzăul? Râul Buzău, care evident denumea... Buzaios, Buzaios, eu n-am nicio... Este rudă cu Bizanțion. Și cu Buză. Buzaios. Da, muzeul, apare muzeul și cu de istorie din Buzău are o revistă care se cheamă Muzeu, foarte interesantă, pe care o scot foarte cu îndărădnicie și chiar mă bucură chestia asta pentru că sunt nume vechi dacice, care trebuie să existe, pe care trebuie să apare grafica alternativă. O rezonanță, exact cum spuneam și în episodul trecut, limba pe care o vorbești determină modul în care gândești. Da, da, da. Procesul poate să fie așa sau poate să fie așa. Haideți să găsim prin cum gândeau ei limba. Haideți să revenim la Mușat și la Basarab. Ca să închei cu Mușat. Deci așa. Aici văd foarte clar un antroponim tracodac al unei familii, probabil foarte vechi, care s-a romanizat. De boieri.
de boier sau o structură sau de stăpân sau de jupâni, dar care trebuia să aibă, invariabil trebuia să aibă putere economică. Absolut, absolut, absolut. Și care s-a romanizat și care s-a transmis mai departe ca, cum să spun, familie dominantă, puternică, financiară, economic-politică. Dar și-a păstrat rădăcina... Cu Basarab, situația este... Avem și moși, trebuie să vorbim neapărat și despre moși. Aș și la moși, e altele. Și aici, de la Mușat n-a fost cazul să-l invoce că ar fi pe Cenecuman. La Basarab, așa-i, din motive mie neclare, îl invocă ca un element turcic. Eu, sincer să fiu, nu înțeleg de ce, pentru că așa cum Mușat este atestat în forma Musati, sunt textele vechi, sigur, greaca nu avea ș, dar apare un dublu S acolo, așa, care de... Avem în antroponimia tracă și apare foarte bine și la Dece, Basaroi. Avem Besii, care sunt un grup tracic pe care l-au analizat mai bine colegii bulgari, istoricii și arheologii bulgari. E adevărat, acel ab, da, nu apare în textele vechi, dar este un sufix care nu pune chiar așa de multe probleme. La un moment dat, cineva a propus să se facă analiza ADN în mormintele astea medievale, inclusiv în oasele basarabilor, așa, și mușatinilor. Și din câte știu, nu s-a mai făcut. Din cauza că unora le-a fost teamă că o să găsească, ce știu, pe cenești cu man pe aici. Mie asta mi se pare o prostie. În primul rând, analiza ADN, analizele ADN, pe cât am înțeles eu procedeul, poți găsi elemente orientale, dar poți găsi foarte multe elemente de amestec. Deci temerea că Basarabia ar fi element pe cenecuman mi se pare nejustificată și mai devreme sau mai târziu... Falsă. Mai devreme sau mai târziu tot o să se facă analizele astea ADN. Eu cred că ele vor fi foarte relevante. După ce vom trece de ideea de profanare. Da, după ce vom trece de ideea de profanare, bun, e o discuție și cu clerul ortodox, în fine. Există un personaj la care noi ținem amândoi foarte mult și mă bucură chestia asta, așa ne unim în idei, HD-ul. Da, peste da, HD-ul, da, eu am o mare admirație peste pentru HD-ul. Nu vom trece niciodată, pentru că și nu e vorba de o lipsă de politețe, este vorba de faptul că noi nu o să avem niciodată acces la informațiile pe care le avea el la momentul respectiv, dintre care multe s-au pierdut, la sursele pe care le găsise la momentul respectiv și la care Dumnezeu le avea acces. Noi acum avem acces într-un fel, multe le spunem pierdute. Să știți că așa, eu, și, da, spune, și care... V-am trimis și dumneavoastră un studiu foarte interesant, da, avea da. o asemănătoare etimologie a cuvântului da, da. Basarabă, da, de la acea de la ban, el ban deriva de la ban. Și eu, sarabă, care cu adevărat apare ca și... Eu nu cred că avea dreptate, dar altceva vreau să spun. Eu am o mare admirație pentru HD-ul, pentru că a dat câteva etimologii strălucite. Prima și din prima nimeritul este cu doină, pe care căreia i-a găsit, iertați-mă, i-a găsit asemănări în lituaniană, el și în lituaniană din familie. Deci, cum să spun, n-a nimerit-o la întâmplare. A găsit asemănare exact științifică. Când am început eu activitatea științifică, sau eram așa, în liceu, deci mă formam, în anii 70, au apărut foarte multe cărți, două cărți fundamentale despre HD. În primul rând, Culegerea textelor istorice și filologice ale lui și o carte despre HD. Erau atunci implicați în acest proiect Grigore Brâncuș, Cicerone Poghirc, cei doi, și care au și editat, fie au scris despre HD, fie au scris, i-au editat textele. Din păcate, după aceea, HD a început să fie persiflat. Sigur, a făcut și greșeli, numai că a avut câteva etimologii strălucite. L-au considerat un fel de precursor al dacomaniei, am senzația, ceea ce nu e adevărat. El era un personaj mult, mult prea cultivat, mult prea elevat. Știți care a fost dezavantajul lui HD-ul? Toate studiile sale fundamentale, istorico-filologice, le-a scris în limba română. El n-a scris
deși știa franceză, nu, ca toată, și ca atare el a fost foarte puțin cunoscut peste hotare. Deci, decât foarte puțini filologi care deja începeau să studieze limba română. A doua lovitură a lui a fost sigur în 1888 moartea fiicei sale la numai 19 ani, aproape 19 ani, 18 ani și 11 luni, care practic l-a scos brusc, el nu s-a mai ocupat de știință după acea lovitură. Altfel de știință. Da, avem și este autorul primei lucrări de oricum, invariabil, orice s-ar spune despre HDO, oricine ar spune, nu ar cădea decât în penibil, pentru că ca să poți să vorbești despre HDO, trebuie să fii cel puțin la nivelul lui HDO. Haideți să revenim acum și la, nu știu dacă mai avem foarte mult timp, mai avem. Haideți să revenim la câteva cuvinte și să încheiem ideea aceasta a mușatinilor și a basarabilor. Putem vorbi, văzându-i și acum cunoscând și etimologia cuvântului, putem vorbi indiscutabil de continuitate? Putem vorbi despre o dinastie? Să nu uitam că mușatinii au fost unul dintre cele mai mari familii domnitoare, care au dat cei mai mari domnitori în Moldova. Domnul Tăriță, aici, după părerea mea, ar trebui să vină istoricii specializați în epoca medievală. Vorbim lingvistic, momentan suntem noi aici. De ce nu? Acum vreau să fac o precizare lingvistică. Nu sunt singurele nume de familie păstrate din fond. Deci nu este singurul, ca să nu pară cuiva că e adevărat. Desigur, asta este elementul, să zicem, aparte. Este adevărat că antroponimia este mult mai puternic supusă influențelor contextului istoric și ca atare antroponime vechi sunt destul de puține, dar să știți că și aici cel mai bine le-au studiat colegii bulgari. Ei sunt primii care au întocmit o listă de antroponime preslave și preromane pe care am preluat-o și eu și am completat-o într-un capitol din cartea care o aveți dumneavoastră. De ce a abandonat România? Bine, o întreb. Ideea de studiu de tracologie și a apărut acel institut care nu știu ce face, Vasile Pârvan. Eu când am terminat facultatea și să zicem știam destul de bine limba cehă, eu am avut două direcții. Mă ocup de lingvistică, respectiv de tracologie, și am avut la un moment dat naivitatea să cred că voi putea contribui la crearea unei catedre de tracologie la Universitatea din București. Bulgarii au catedra potracologia la câteva mari universități. La București, la Iași, la Cluj, mă rog. Și ați încercat măcar în sistemul privat? La ora aceea, Institutul de Tracologie era o instituție care cultiva, într-adevăr, dialogul interdisciplinar. Pe vremea aceea, directorul institutului era Petre Roman. Nicio legătură cu... Știu, cu politicianul. Este arheologul Petre Roman. Din păcate, în 2004, institutul de facto a dispărut. El a fuzionat, să zicem, cu Institutul Pârvan. Faptul că a fuzionat n-ar fi o tragedie. Și bulgarii au fuzionat. Evident. Și bulgarii au fuzionat, cred că în 2010. Institutul de Tracologie cu cel de Balcanistică. Și așa îl numește acum. Institutul de Balcanistică cu componenta de tracologie. Problema a fost că el practic nu mai este un institut. A fost îngropat. Da, a fost îngropat. Nu mai există, după știința mea, nici o conferință interdisciplinară în domeniul tracologiei. Pe care dumneavoastră acum încercați să le provocați. Pe care eu aș încerca să le provoc. Există și un barometru. În 2017, la Kazanlăk, în Bulgaria, s-a organizat Congresul Internațional de Tracologie. Participare foarte bună și din România, și din Bulgaria, deci cei mai mulți erau din România și din Bulgaria, dar pe componenta de arheologie din România, pe componenta de lingvistică, pot fi mândru de mine, eram singur. Bulgarii au avut vreo 4-5 lingviști, nici ei foarte mulți și oricum nu toți, adică nu au venit toți tracologii bulgari. În 2020, la 3 ani, urma să se organizeze acest congres la Deva.
a prins un context prost, pandemia, deci l-au amânat un an, iar în 2021 au vrut să-l mai amâne încă un an. Eu le-am atras atenția. Nu-l mai amânați încă o dată, da, pentru, că, pentru se... că se pierde. Nu se poate face fizic, ori îl faceți combinat, ori îl faceți online, dar faceți-l. Bineînțeles că nu m-au ascultat și el nu s-a mai ținut. Am bănuiala că dacă lucrurile merg cum am mers până acum, tot Bulgaria o să-l organizeze. Da, și eu în căutările mele găsesc foarte mult ecou și foarte multă rezonanță la cercetătorii bulgari, mai mult decât găsesc la cercetătorii români. Domnul Tăriță, culmea, vorbind despre... Da. Eu încercând să fiu amabil cu ei și să aduc în discuție tracii, ei mă corectează și îmi zice, nu, vorbim despre geți și despre daci. Și eu zic atunci... Pentru că arheologic vorbind așa este, trebuie nuanțate, pentru că din punct de vedere arheologic, tracii de sud au suferit o influență elenistică mult mai puternică. Da. Da? Din cauza vecinătății. Din cauza vecinătății. La congresul pe care l-am menționat, la Kazanlık, am vizitat vreo 6-7 morminte odrise, da? E zona odrișilor, în mod evident de influență elenistică. E foarte frumos, pentru că foarte frumos, da. Elenistică ne-a făcut să ne parvină nouă. Sigur. Niște lucruri care altfel n-ar fi parvenit. Deci, este cultural vorbind, deci arheologic, ei se diferențiază de cei de la Nord. Mulți au tras concluzia că și lingvistic. Lingvistic nu sunt argumente. Nu sunt argumente. Vreau să revin ceva. Eu am avut, acum aș folosi cuvântul naivitate. Eu am avut naivitatea în anii 80 să cred că voi contribui și eu la crearea unei catedre de tracologie. Nu numai că n-am reușit, ba chiar s-a distrus, da, și acel institut care era foarte bine venit în asemenea contexte, pentru că acel institut are câteva publicații sau a avut extraordinar de utile. Acolo a publicat Grigore Brâncuș, acolo a publicat Cătălina Bătășescu, practic un dicționar etimologic, chiar nu-l numește așa, da. Elementele la latine, în română și albaneză. Toate. Le-am preluat și eu integral aici, unde n-am fost de acord cu ea, am menționat. Deci au apărut lucruri extraordinare acolo. De ce s-a distrus? Eu nu înțeleg. Sunt lucruri care eu nu le înțeleg, pentru că pe de altă parte lumea se bate, nu invocă trecutul, istoria. Păi asta era un loc extraordinar să faci istorie. Da. În mod științific. Nu tracomanie, nu dacomanie. Fără manii. Fără manii. Era, din păcate... Ne apropiem, din păcate, de final. Vom continua, pentru că sunt multe lucruri de spus. Boier, Crăciun, Zână, Doină, ce mai avem? Jupân... Sunt multe, trebuie neapărat să, și aici e recomandarea mea, nu o recomandare comercială, ci efectiv o recomandare culturală, găsiți o variantă de a intra în contact cu acest dicționar etimologic al limbii române, noul dicționar etimologic al limbii române, pentru că foarte multe lucruri se vor clarifica și încetul cu încetul fiecare, știți că era o vorbă, diavolul se ascunde în detalii. Da. Diavolul sau adevărul se ascunde în detalii. Asta e influență creștină. Adevărul ascunzându-se în detalii, trebuie să luați rând pe rând fiecare element și să vă dați seama cât ați fost mințiți sau cât ați fost manipulat. Pentru că dicționarul ăsta va restabili într-o mare măsură, și sunt convins că lucrurile vor evolua în decursul timpului, o anumită terminologie de care trebuie să fim mândri, pe care trebuie, da, să o recunoaștem și să abandonăm pentru numele lui Dumnezeu simboluri naționale precum funza, precum pe care, care nu ne reprezintă și cât care timp mai am ca să pot să vă fac o completare? Vă rog. Timp? Deci, mai vreau să fac o precizare, cred că n-a venit. De ce acest dicționar a fost scris în limba engleză? Și vreau să vă întreb dacă sunteți conștient că nimeni nu va continua munca dumneavoastră. Din păcate, da. Păi am dat exemplu cu... De aceea vă întrebam dacă nu vreți să faceți o catedră la un institut privat, la o facultate privată. Pentru că să știți că am încercat să fac asta la Valahia din Târgoviște. Și n-ați găsit rezonanță. N-au zis nu, dar n-au spus nici da. Bine, cel puțin, da. Acest dicționar
scris, deci cu explicații în engleză, care, repet, nu e un caz unic. Așa e și cel de albaneză, sunt mai mult. Dumneavoastră aveți o scuză foarte nobilă. El a început în română. Din păcate, s-a lovit de niște ziduri. Și atunci da. Am preferat. Deci, sigur că am cerut granturi, finanțări, ca să-l fac în română. Nu le-am primit și la un moment dat, acum vreo 15 ani, 20 de ani, m-am hotărât. Nu mai cer niciun grant, nu mai cer nicio finanțare, îl fac eu pe spezele mele, pe eforturile mele și îl public pe eforturile mele. Fără sprijin de la Ministerul Educației, de la Facultatea Culturii. Sigur că în mod normal, el ar trebui să apară în limba română, într-o nouă ediție. Vă mărturisesc că n-am energie acum să mă apuc să-l traduc. Dar dacă cineva... Nu l-a scris în limba română? Nu, eu l-am scris direct în engleză. L-am scris direct în engleză. Nu traduc. Ceea ce am scris, l-am scris direct în engleză. E mai simplu și mai bine, pentru că traducerea... Mai echidistant, da. Da, da, nu. Însă pot contribui, dacă cineva vrea să-l traducă, să facem o a doua ediție completată, îmbunătățită, adăugită. Spre lauda lor, cei de la evenimentul, de la editura Evenimentul și Capital și-au arătat interesul pentru acest dicționar. Și cu siguranță discuțiile vor continua spre lauda lor. Eu m-aș bucura. Deocamdată, sigur, nu e un lucru extraordinar de bun. Editura Peter Lang, unde a apărut, nu distribuie în România printr-o rețea autohtonă, însă el poate fi comandat și ajunge în România, cum l-am primit și eu un pachet, așa poate să ajungă, el se vinde și ca format PDF. Deci se poate descărca instantaneu. Cei care ne-au obișnuit cu stereotipuri și ne-au obișnuit cu dogme pot să răsufle ușurați. Nu se va difuza și nu va circula în România decât pe bază de comandă, drept pentru care, dacă nu se vorbește și nu continuăm povestea, într-o perioadă de timp, e ca și cum nici măcar nu s-ar fi întâmplat. Vedeți ce convenabil pentru acele stereotipuri de care vorbeam? Acum eu nu pot să anticipez ce se va întâmpla. Eu m-aș bucura ca el să se distribuie cât mai mult în România, cel puțin între acei specialiști, profesori care în mediul universitar, vă referiți. Da, în mediul universitar, mediul de scriitori și așa mai departe, care pot citi în engleză și care totuși au un manual, un ghid, un îndrumar, eu zic util, chiar dacă mă vor critica. Eu m-aș bucura să mă critique cu argumente. Înseamnă că o opoziție măcar dacă critică și atunci au citit ceva. În clipa când ai argumente, să știți că în lumea științifică se cultivă critica. Și discuțiile. Poți fi critic cu argumente. Deranjant este când ești critic fără argumente. Adică eu am o vorbă așa, eu sunt frumos și deștept, dumneata ești proști și urât, deci eu am dreptate. Păi asta nu e argument. Asta nu e argument. Trebuie să vii cu argumente, să spui de ce n-ai dreptate și așa mai departe. Din cauza asta ați muncit 40 de ani la acest dicționar. Eu, repet, cu riscul de a mă repeta, vi-l recomand. Eu l-am în format digital. Din păcate, nu pot să-l, fără aprobări, nu pot să-l fac public. M-aș bucura ca el să fie citit, nu neapărat cumpărat, ca să înseamnă reclamă, dar să fie citit și să fie înțeles, mai ales de foarte mulți oameni. Cu domnul profesor Sorin Paliga noi ne vom mai întâlni, pentru că mai avem multe lucruri de discutat. Vom face o emisiune despre creștinism inițiatic și vom face o emisiune și despre Zamolțe. Vom continua emisiunea despre Zamolțe, pentru că sunt multe lucruri de făcut. Mai ales mai avem niște drumuri de făcut pentru a face niște filmări. Vom continua acest dialog. Cuvintele pe care vi le-am prezentat sunt vârful icebergului. Vă lăsăm pe dumneavoastră să aveți bucuria de a descoperi foarte multe cuvinte, acea mie de cuvinte românești din acel limbaj uzual al limbii românești. Și când mă refer românești, sunt cuvintele de substrat, sunt cuvintele daco-românești, proto-românești, cum vreți să le spuneți, dar trebuie să ne bucurăm de ele, să le promovăm și să fim mai ales conștienți de identitatea noastră, pentru că altfel avem toate șansele să ne pierdem într-un globalism ieftin care va păstra doar acele elemente puternice. Continuăm seria de emisiuni, acum ne despărțim, dar ne vom reîntâlni. O zi bună să aveți! Numai bine! La revedere!